Caz șocant în Galați, un ambulanțier a fost înjunghiat de un pacient. Bărbatul fusese preluat de la Spitalul Județean din oraș și trebuia să ajungă la Căminul de Bătrâni în care era internat. Polițiștii încearcă acum să afle dacă agresorul avea sau nu discernământ în momentul în care a recurs la gestul extrem. Atacul a avut loc chiar în salvare. Pacientul, un bărbat în vârstă de 78 de ani, tocmai fusese externat din spital. Înainte de a ajunge la Căminul de Bătrâni, unde locuia, a scos un cuțit și l-a înjunghiat pe ambulanțier. A fost așa de pașnic, de nu dădea niciun semn de că va face vreo rângezi. Avea într-o sacoșă, bănuim, și după care l-a scos și l-a băgat într-o sacoșă. În mânecă și a dat cu el. M-a înjurat și a zis că vrem să-l omorăm și în momentul ăla a dat cu cuțitul. Bătrânul figurează în evidențele Spitalului Gălățean drept un pacient cunoscut pentru problemele sale de ordin psihiatric. Chiar și așa, nimeni nu se aștepta ca el să se manifeste violent. Ambulanțierul a desfăcut centura, pacientul fiind pe targă, a desfăcut centura de fixare ca să coboare pacientul. Pacientul a scos un cuțit și l-a înjunghiat în regiunea inferioară a abdomenului, provocându-i o plagă. Este o stare de tensiune. Pentru că ar fi putut să se termine tragic un asemenea eveniment. Din fericire, rana provocată ambulanțierului nu i-a pus niciun moment viața în pericol. S-a prezentat în serviciu UPU cu plagă înjunghiată, fosa iliacă stângă. Nu a necesitat spitalizare. Ce ne puteți spune despre agresor? Pacientul este un pacient în vârstă de 78 de ani care se prezintă frecvent în serviciu UPU pentru schimbarea sondei uretrovezicale. Polițiștii au deschis pe numele agresorului un dosar penal. Până la lămurirea circumstanțelor în care a avut loc atacul, bătrânul rămâne internat la Spitalul de Psihiatrie.